Salutare lume! În acest videoclip am să readuc la viață acest amplificator audio. Este un amplificator cu 5 canale, așa deci din amplificatorul ăsta lipsesc tranzistorii finali, etajul final în sine și transformatorul. Așa că am să adaptez alte componente, mai exact am să adaptez tranzistorii ăștia finali, deci sunt niște tranzistori finali pe 80 de W pe capsulă. Condensatorii aia care îi vedeți acolo am să-i folosesc și pe aia. Rezistențele de putere și tranzistorii pentru etajul VAS, pe urmă să folosești tranzistorii pentru driveri, ăștia sunt tranzistorii pentru diferențial, deja i-am împerecheat și am transformatorul aici. Asta este transformatorul pe care am să-l montez înăuntru, deci are toate tensiunile necesare, mai puțin cel pentru display, adică la display trebuie să reduc tensiunea deoarece am 11 V și eu am nevoie de 5 V în curent alternativ. Asta vine în 3 capete la display pentru că este un display din ăla cu vacuum, așa că asta nu e o problemă. Deci, da, cam asta este modificarea pe care vreau să o fac, deci cam așa o să decurgă reparația. După modificarea am să fac un test pe osciloscop, după care am să pun și o piesă muzicală. Prima dată am să încep cu placa de control. Aici se află etajul diferențial și etajul VAS. Așa, deja am pregătit tranzistorii, uitați aici de se poate vedea în zona asta. Aici sunt tranzistori pe care i-am împerecheat ca factor beta. Pe placa asta aici se poate vedea că unde lipsesc tranzistorii ăștia doi, aici vin ăia de la intrare, adică aici este intrarea diferențială și asta de lângă este stabilizatorul. Aici în partea de jos are tranzistorii ăia doi pentru etajul VAS și de aici pleacă mai departe în placă. Acum am să încep montajul. Până la urmă am finalizat lipiturile la etajul diferențial și o ieși cam așa, deci se poate vedea. Acum urmează să montez tranzistorii pentru etajul VAS, așa după ce am montat tranzistorii care sunt puși pe diferențial, acum urmează să montez acești tranzistori 2SC1027 și complementarul lui. Am pus, uite aici ca să vedeți și voi, deci asta este tranzistorul.
Acum am finalizat de lipit și tranzistorii ăștia din etajul vas. Deci ăștia sunt așa. Deci se poate vedea aici frumos și pe partea asta. Și cam așa arată. Acum am să mă apuc de placa de bază. Acum următoarea etapă este plantarea tranzistorilor finale. Așa după cum puteți vedea aici pe radiator, eu am folosit o perie și hârtie din asta de curățare pentru a curăța locul unde vin montați tranzistorii finali. Aici am preferat să păstrez pasta cea veche, din cauza că pasta veche încă mai este bună, așa că i-am curățat numai pe zona asta de aici, zona de contact între tranzistor și pad. Așa că în unele locuri a trebuit să reaplic altă pastă din cauza că izolatorul s-a desprins de radiator și n-am putut să mai fac nimic din cauza că au ajuns și mizerii în pastă și de asta au trebuit să repun înapoi. Așa că acum urmează procesul de montare. Eu acum deci am identificat cu multimetru pe funcția buzzer plusul și minusul de la tranzistor, adică am pus o tastă pe plusul de la puntea de diode și o tastă am măsurat să văd care este PNP și care este NPN-ul. Așa că am să încep prima dată cu ăștia doi tranzistori 2 SD718, două bucăți, astea vin puse aici, primul vine aici și al doilea vine aici, așa. Acum am să montez tranzistorii ăștia 2SB688. Ăștia vin montați aici unul și unul aici. Acum am să continui cu tranzistorii ăștia. Acum am să-i șterg puțin pentru că eu am mai pus mâna pe ei și au rămas cu urme de la grăsimile de pe deget. Acum am să aplic pasta termoconductoare. Am să o aplic așa cum o vedeți acum. Deci asta este pasta amestecată cu apă. Așa, deci am diluat-o puțin din cauza că nu mi-ajungea și am zis să o mai diluez. Deci cam așa arată. Acum, înainte de a aprinde tranzistorul ăsta pe radiator, am să îi lipez niște pini. De exemplu, am să-i fac pini mai lungi cu sârma asta.
Acum urmează să-i prind cu șuruburi acolo. Cam așa arată tot modulul ăsta cu tranzistori. Acum urmează să lipesc tranzistorii pe partea asta, deci se vede că pinii sunt mai scurți și o să trebuiască să pun câte o bucată de sârmă la fiecare final în parte. Până la urmă am lipit toți tranzistorii final pe plac, uitați, deci cam așa arată acum după lipire. Deci pe toți am lipit aici, așa, și pe versul arată cam așa, deci poate vedea. I-am lipit și rezistențele de wataj ca să nu mai ocup timpul în filmare. Și acum am să trec la tranzistorii driver și pe urmă la condensatorii de filtraj. Acum, la prima chestie, am să pun tranzistorii ăștia driver și tranzistorii driver, de exemplu pe ăștia, deci astea două perechi care le am aici în mână, am să le pun pe canalul stâng și pe canalul drept. Deci 2 SD vine în partea asta de aici, 2 SD o să vină în partea asta și 2 USB vine în partea asta la altă. Deci cam așa. Acum am să trec la operațiunea de lipire și cam așa ceva. Deci cam așa a ieșit lipitura. Deci se poate vedea, numai că am să-i înclin puțin mai în interior. Acum tranzistorii driver pe etajul centru o să fie ăștia, deci am să folosesc pe ăștia de aici. Deci ăștia sunt. Cam așa arată. Deci 2 SA-ul pe 2 USB și 2 SC-ul pe 2 SD. Ăștia de aici oricum sunt 2 USB-ul cu 2 USB și 2 SD cu 2 SD. Acum a rămas etajul final pentru surround, care sunt numai două canale. Deci la ăștia am să folosesc driverii ăștia 2. Folosesc driverii ăștia 2 SD 600K și 2 USB 631K. Deci tranzistorii ăștia în mod normal vin puși pe dos din cauza că la ăștia pinul 1 este emitori și pinul 3 este bază. La ceilalți e fix pe dos. Ăsta e tot 2 USB-ul, așa că vine în slotul ăsta pe placă. Deci tot timpul tranzistorul se citește cu scrisul, adică vă uitați la scris și pinul 1 tot timpul este emitor la aceste tipuri de capsulă. Dacă erau BD-uri sau BC-uri, atunci baza ar fi fost pe centru sau pe margine.
Deci cam așa arată lipeala. Deci poate vedea că spuși cu scris un interior față de ceilalți care spuși cu scris un exterior. Acum am să montez condensatorii, deci pe placă, după conotațiile care sunt, se poate vedea că minusul este ăsta de aici, unde e dunga asta lungă. Deci asta este minusul. Deci eu m-am uitat și pe cablaș și am văzut că plusul duce pe puntea cu plus și minusul duce la minus. Așa, chestia asta cu două punți de redresare și două relei a fost concepută pentru chestia aia cu transformatorul, adică în momentul când pornește amplificatorul, el pornește cu tensiunea aia de 2 ori 30 de volți la început și când dai volumul mai tare, cuplează al doilea releu cu tensiunea aia de 2 ori 47 de volți și în cazul ăsta intră și cea de-a doua punte redresoare în acțiune, deci practic el când pornește doar cu una. E un principiu pe care l-o implementat și la amplificatorul ălalt, adică la cel pe care l-am reparat mai înainte. Așa, deci am să montez condensatorii ăștia, sunt niște condensatori care încă mai funcționează și îs îndeajuns pentru ceea ce este aici. Până la urmă am finalizat de lipit condensatorii și acum arată cam așa. Acum am să îi conectez placa de control pe placa de bază și pe urmă am să-l asamblez înapoi în amplificator. Acum am să montez placa de bază înapoi. Deci prima dată am urmărit să-mi vină pe ghidajele astea de plastic și pe urmă m-am uitat să-mi vină aici pe slot, în pinii ăștia unde se mufează el. Deci pe unde îi vine lui curentul. Și acum urmează să îi bag șuruburile. Acum am băgat șuruburile la placa de bază și am să montez și partea asta de ieșiri cu protecții pe releu. Placa asta de aici vine băgată aici, în zona asta. Acum a intrat. Totodată am să îi bag și placa asta de standby. Acum am terminat de băgat toate șuruburile aici în partea din spate. Deci le-am pus pe toate, de se poate vedea, așa.
Acum urmează să-i conectez benzile astea de aici. Așa, și pe urmă am să îi adaptez și transformatorul. Deci mufile astea, ca să băgați pamblica înapoi, trebuie să o puneți pe poziție și pe urmă trebuie să împingeți cu penseta în partea asta de plastic ca să puteți băga banda asta înapoi. Deci cam așa intră și pe urmă trebuie să ridici înapoi în sus pentru că mufa asta se comportă ca un fel de arc. Acum am ajuns la etapa aia în care trebuie să găuresc în carcasă ca să montez transformatorul, așa că am pus transformatorul și cu markerul am notat unde trebuie să dau gaură. Așa am să folosesc autofiletanta cu un burghiu din ăsta ca să găuresc tabla. Până la urmă am dat găurile și cam așa o ieșit, se poate vedea. Până la urmă am terminat de montat transformatorul, acum i-am lipit și firele aici la alimentare. Uitați cam așa arată plăcuța asta, cam așa am adaptat eu aici, am pus două rezistențe în serie pe tensiunea aia care duce la display. Așa și am scăzut tensiunea la 5,5 V. Tensiunea totul este în regulă, l-am și pornit. Deci uitați cam așa arată, display-ul se vede normal cum se vedea și înainte. Toate sistemele funcționează, deci se poate vedea că funcționează toate sistemele pe el, fără probleme. Deci da, acum am să trec la testul pe osciloscop. Până la urmă am conectat amplificatorul la osciloscop și la generatorul de semnal, bineînțeles că am folosit și rezistența aia de 4 ohmi. Așa, am conectat-o aici în spate. Acum am să îi dau drumul la test din generatorul de semnal. Deci așa, cam așa arată unda la un volum mai mic, pentru că volumul am să-l dau din amplificator. Acum, ca să spun așa, am să ridic semnalul. E cam așa. Să ridic puțin și de aici. Cam așa. Cam asta este rezultatul, ca să spun. 15V RMS. Acum am să setez pe pătrat ca să arăt și timpul de răspuns. Deci timpul de răspuns este relativ același care l-a avut și înainte, deci nu s-a modificat cu nimic. Acum să opresc testul și da, cam ăsta e testul și acum am să trec la testul pe muzică. Acum am conectat amplificatorul la box și la calculator și am să pun o melodie fără drepturi de autor.
Deci cam așa funcționează și acest amplificator. Deci până la urmă am reușit să adaptez transformatorul cu succes în acesta, la fel și etajul final. Deci el așa ca temperatură nu s-a încălzit mai deloc, nici măcar în teste, ca să spun așa, deci nici în teste nu s-a încălzit mai deloc. Mai tare se încălzește radiatorul ăsta cu stabilizatoarele de 12V decât radiatorul cu tranzistorii finali. Tensiunea de alimentare este de 2 ori 32 de volți în curent continuu. Nu am măsurat să văd cât consumă și cât scade, dar oricum dacă el oferă acei 15 volți RMS de vârf, înseamnă că totuși are ceva putere. Așa că, da, cam asta a ieșit. Până la urmă, eu zic că a ieșit bine, este un amplificator decent și, da, amplificatorul ăsta oricum se va vinde la prețul de 400 de lei, ca să spun așa, el cam așa se vând cam cu 400 de lei. Acum mai puțin contează că l-am modificat, până la urmă diferența de putere nu este foarte mare, să zic poate de vreo 2 decibeli. Deci cam așa arată modificarea asta înăuntru la transformator. Deci se poate vedea. Acum eu nu știu părerea voastră, dar mie îmi place cum a ieșit acest amplificator. Deci până la urmă, na, altceva nu prea mai am ce să mai modific la el. Oricum se pot îmbunătăți mai multe chestii, dar momentan o să rămână așa. Deci, na, cam atât au fost și cu acest videoclip. Vă salut!